Salutare, salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog din centru. Mă aștept pe prietena asta a mea să iasă de la un magazin aici, să uit la niște rochii din astea. Am ieșit un pic prin oraș. O să fac așa un vlog mut așa cu oamenii, cu fetele care se plimbă prin oraș. Și cam atât, am intrat să fac introducerea, să vedeți și voi introducerea. O aștept de acolo, de la magazin. Da, am ieșit și eu un pic cu ea, că de acum pleacă și ea încolo. Îți duce la Paris, nu la Paris, în Franța, la Lyon. E pe lângă Paris, pe acolo. Nu știu, eu am fost doar la Beauvais și la Nice, la Costa de Azur, în Franța. Și cam atât, n-am apucat să mă duc la Paris. A, cine știe vreodată că mă voi duce la Paris. N-ai de unde să știi, noroc în viață. Așteptăm să iasă de acolo, de la magazin, să uit la niște rochii. După aia eu mai fac niște poze, am mai făcut niște poze. O să vă mai pun eu pe aici, pe asta. Ne auzim, pa! Nu am pus să opresc din telecomandă filmare. Vedeți de-am ce rochii își cumpăr.
Gata, fraților, am terminat și trebușoara și acum mă duc până în parcul catedralei. Mă duc până în parcul catedralei și după aia până pe insulă. Uite, cineva și-a lăsat asta de geamuri, de parbrize. De parbrizuri și de geamuri. Soluții de geam de mașină, de parbriz mai bine spus. Mă duc până aici în... până în parcul catedralei, după aia o să mă duc până pe insulă. Mai vedem ce mai e pe acolo și pe aia home. Bucuroși copii, de acum iau vacanță. Ce li pas? Da? Bă, să vedem și poate în august o să-mi iau și eu concediu. Sperăm să fie treaba ok la muncă, mi-au și eu concediu. Poate mai ies și eu pe undeva, prin plimbare. Haideți că revenim din parc. Am ajuns și aici în parc. O să mergem până la fântâna asta arteziană. Este o fântână aici. După aia mai mergem o leacă pe insulă. Facem o plimbare și pe insulă și cam gata. Da, păi tu la ce vreau să fie pentru prima dată în pomis. Să mergem până aici, la fântâna asta. Ce sunt întregători? Cam plin, parcul lumea aici la răcoare. E frumos, e răcoare afară, e bine. Mergem până aici, la fântânița asta aici. Ia uitați ce frumos. Dar înainte era mai fain, dar acum abia mai țâșnește apa asta aici. E faină ea într-un fel. Se joacă copii. Mergem până la insulă și după aia mergem și noi spre home, edităm vlogurile și mai uităm și la alte vloguri pe YouTube. Și mâine e liber. Hai, ne revedem pe insulă. Da, fraților, am ajuns și noi pe aici, pe zonă, pe la Cora, pe la Supernova mai nou. Mergem să traversăm și noi strada și să mergem până pe insulă, să facem o plimbare. Facem o plimbare pe insulă și mai vedem pe acolo, mai fac o poză. Mamă, dar ce goală e strada, ia uitați, și în dreapta și în stânga. Mă miră faptul cum e așa gol pe aici. Modernizarea sistemului public de transport local. Da, vor să facă, să extindă transportul urban, da? Vom vedea ce proiecte mai are și pentru Bacău. Ar fi bine să mai facă câte ceva. Mai înflorește și orașul nostru frumos. Mergem pe insulă să vedem și noi. Au ce rover mișto aici, fain tare. Ce rover fain, îmi place. Eu ce mișto e. Fain. Aici, pa! Ia uite ce Mitsubishi ăsta e fain. Mitsubishi Lancer, parcă așa se cheamă. Acum nu mai știu denumirile la fiecare mașini, cât 1000, 1 milion, 2 milioane. Uite, mașină decapotabilă. Da. Opa, au pus flori pe aici, a?
Fine. Sper să reziste, să nu le strici așa. Că ar fi în stare să le strici. O fac cu fain pe aici. Chiar a făcut super, n-a mai fost de săptămâna trecută pe insulă. Dăm așa o tură de insulă, mai facem niște poze și după aia spre casă. Și în centru era full. Lumea iese la relaxare, la plimbare. E răcoare, acum e bine. Cel mai fain când e cald afară și frumos. Se plimbă lumea la relaxare. Ce se întâmplă, doctor? Ia ce cățeluș. Hai mai frumos. Hai ce pufos. Mai pufos. Unde e umbră? Se duce după astea, până așa, după voci. După voci o cunoaște. Da. O duc și eu mai încerc să, uite aici e fain să fac o poză, dar chiar am să fac o poză. Și după aia mai mergem în partea aia înaltă. Și cam gata cu vlogul. Uitați și rățușca. O fugit când m-a văzut. Ia, ia uite cum o tulești. Ce viteză. Dar ce e că... Ia că se văd peștișorii. Dar păcat că nu. Ce fain să văd peștișorii. Mamă, mamă. Nu știu dacă nu-i puteți vedea. Ce... Ia. Ce fain să vede. Sper să vă placă vlogul acesta. Eu știu că v-am plictisit cu genul de vloguri, dar încerc și eu să fac cât mai... Să fac vloguri cât mai frumoase. Se vedeau peștișorii. Se vedeau peștișorii, chiar e fain. Aici se joacă copii, oameni în plimbare, frumos, bărcuțele au dat drumul și la bărci. Fain. De acum se simt că vine vara. Da. Fetele fac poze. Plăcut. Plimbare așa, mai ales seara că e răcoare. E ora aproape 20. 19:47, chiar e fain. Am făcut și câteva poze, o să vă arăt la finalul videoclipului, să vedeți. Aleg de acolo ce-i mișto. Nu mai stau să mai fac poze pe aici, pe insulă. O să mai vin eu odată să mai fac niște poze. Vreau să mă duc să editez și eu, oricum mă apuc iar 11-12 noaptea până editez. Să văd...
Să văd ce vloguri mai am de pus. Mai durează. Nu uitați, oameni, pac la restaurante aici, la full. De acum, aia cu șaluna viitoare, parcă e Young Island Festival. Da. Hai că mergem până mai încolo și după aia gata cu... Hai, ia bicicleta, fii atent și ai scos-o în fata după. Da. Ia să mă vedeți și pe mine. Am telecomanda la îndemână. Văd câte minute se filmează. Chiar e fain, pot să fac pozi. Nu trebuie să mai stau să mă uit tot timpul după GoPro, cum au făcut poza, cu pac, pac, am făcut imediat. E mult mai simplu de asta. He, ce fucăței aia, unul mai mare și unul mai mic. Nu știu dacă îi vedeți în partea aia, pe cameră se vede mic. Ia uitați, trei. Ia, au ce fug. Ia, distracție acolo pe capul lor. Frumos că avem și noi insulul de agrement aici în Bacău, chiar dacă lumea s-a plictisit, vrea ceva mai modern, mai ca în afară. Fai, că e frumos și la noi. Să zic că lumea, bă, dar prostii care unde să iasă, fiți și voi mai mulțumiți de ceea ce vă oferă natura sau Dumnezeu, fiecare cum vrea să înțeleagă sensul. Și să fim și noi mai bucuroși că avem natura asta frumoasă, apa care curge, insula asta, parcul Canciucou, la fel de mare și vine vara de acum, e fain. Ies copiii la joacă, elevii au luat vacanță. Ia uitați, s-au făcut și aici părculeț. Și aici părculeț de joacă pentru copii. Mai vin părinții cu virgulă copiii, copilașii la joacă, au părculeț. Noi când eram mici nu prea erau atâtea prin oraș. Era insula, dar era mai mică, nu era așa mare. Acum au făcut-o mai frumoasă, mai modernizată, e un pic mai mărișoară. Vedem că nu o să fie aquaparcul ăsta deschis, dar mai durează până o să fie aquaparcul deschis. Fraților, vă mulțumesc din suflet că m-ați urmărit. Apăsați și voi butonașul de like, dați acolo un subscribe la canal. Să ajungem și noi la 4.000 de abonați. Haideți că ușor, ușor ne strângem, da? Dacă aveți bunăvoință, ne strângem. Aici e fain să ieși la un picnic, la ceva. Oameni, băieți, fete, aleargă foarte, foarte frumos. Așa că vă îndemn la mișcare. Mai ies și eu cu trotineta electrică, ci-i drept, că n-am chef să merg pe jos. Sau așa. Da. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine. Este 100% bine. V-am pupat și ne vom revedea la un nou vlog. Pa, pa. Cu gâza ta.